Nu a mai fost doar voce. A fost imagine clară. Am deschis ușa, tot în vis era. Am deschis ușa și am văzut imagine. Era un bărbat în negru, a dat mâna cu mine și a zis, mesagerul lui Satan. Zice, semnează. Eu m-am uitat la el și în momentul acela am văzut unghiile negre ascuțite așa, o carne verde cu vene roșii, o pălărie, avea un palton foarte lung negru până jos și părul până la umeri, cred. Ochii parcă erau machiați, ascuțit așa, foarte urât arăta. Și în momentul acela m-am uitat la el și am spus, păi bine, dar pe tine te-a trimis după mine. Am aruncat hârtia aia cu pix, era o mapă cu un pix, și am zis să vină el după mine, dacă el nu vrea. Și m-am trezit din acel vis plângând. M-am trezit, nu știam ce cu mine, așa coșmar n-am mai avut în viața mea. M-am bucurat că am zis că este vis. Nu știam eu ce. Zic totuși vis, zic. I-am spus la o persoană care a fost cu mine și s-a râs de mine. I-am mai spus la cineva care acum este frate cu mine, era șoferul meu, care mă ducea afară, era cu mine, i-am spus visul, dar nu știa ce să... Nu, este vis, nu. N-am mai zis la nimeni. Dar vă spun că din acea zi, din acea dimineață, când am ieșit afară, am început să simt prezența lui diavolul. Că era zi, că era noapte, îl simțeam după mine. Mergeam cu mașina singur, dacă eram singur în mașină, mi-era frică să mă uit în oglinda retrovizorie, că simțeam că e cineva în spatele meu. La un moment, în ultimul timp, nu mai puteam să dorm noaptea, mă trezeam. Mă trezeam că mă înnecam cu saliva mea. Am început atunci să beau, am început să fac toate lucrurile, să fumez, nu mai știam ce să fac. Asta voia diavolul, să mă robească. Și îl simțeam că este după mine. Vă spun, fraților, că conduceam mașina și venea intersecția, vorbeam la telefon și nu mă uitam, treceam. Și imediat atunci apărea altă mașină. Și îmi dădeam seama, ziceam, Doamne, numai Tu m-ai salvat. Cu toate că nu cunoșteam pe Dumnezeu. Vedeam că numai El mă salva. Vedeam că ceva se întâmplă cu mine. Și acest coșmar am trăit cu el 8 luni de zile, fraților. De aceea, ferească Dumnezeu să treacă cineva prin acel coșmar. Mărturisesc în fața lui Dumnezeu că așa frică, așa groază ce aveam atunci, alea 8 luni de zile, până în data de 5, până când a venit fratele Toni la mine la spital, nu puteam imagina că se întâmplă așa cu mine. Pentru că eu nu aveam frică și un lucru care trebuia să se întâmple, că nu puteam să mă arăt. Nu puteam să spun nimănui, pentru că eu eram stăniș. Eu trebuia să țin steagul sus. Și nu mă înțelegea nimeni. Ziceam, cum să povestesc așa ceva, că mă fac de râs. Dar în acea zi când a venit fratele Toni la spital, i-am mărturisit, i-am spus visul și fratele Toni m-a spus un singur lucru. Florine, îmi dai voie să fac o rugăciune pentru tine. Și am zis, da. M-a prins de mână și s-a rugat pentru mine. Și din acel moment am simțit cum sunt eliberat. Am simțit o ușurare. Din acel moment n-am mai simțit nicio frică, nicio teamă. Ceea ce vreau să spun că Duhul lui Dumnezeu a început să mă cerceteze foarte tare. Am început să-mi dau seama. Vroiam să-L urmez pe Dumnezeu. Dar diavolul nu mă lăsa. Pe partea asta la altă vedeau ceilalți și ziceau, uite așa, uite, hai că ne răzbunăm, cum tu ai pierdut, tu n-ai cum să pierzi. Și a fost o luptă foarte mare. S-a întâmplat un lucru minunat. I-am promis, o zis fratele Toni, promite-mi, te rog frumos, că atunci când vei ieși din spital, vei veni cu mine la biserică. Și am zis, îți promit. Nu-ți spun când, dar îți promit. Am ieșit din spital și în acea perioadă s-a întâlnit că era o perioadă de evangelizări la aproape toate bisericile din Arad. Și a venit fratele Toni și mi-a spus, mi-ai promis că vii cu mine la evangelizare. Bă, zic, eu știu, dar ce evanghelizare? Ce e asta evangelizare? Păi zice, uite, vine un fratele Pustan, de la Oradea, și zice, va fi minunat, îți va plăcea.
Eu când am auzit, în urmă, în 2003-2004 am fost închis la închisoare și ascultam Radio CLM. De aceea țin foarte mult la acest post. Pentru că nu știam ce post este, eu știam doar că mă liniștește. Când îl ascultam, puteam după aia să dorm liniștit. Și acolo foarte mult auzeam predicile lui fratele Pustan și mă regăseam foarte mult în ele. Și am zis atunci că atunci când voi ieși din închisoare, îl voi căuta, că vreau să-l văd, că vocea, numai vocea eu cunoșteam. Dar vreau să-l văd, să dau mâna cu el. Dar nu s-a întâmplat așa, pentru că am ieșit, diavolul m-a deschis alte uși și am uitat. Și acum, când am ieșit din spital, s-a nimerit că exact fratele Pustan la Sfânta Ana, la evangelizare. Am mers acolo, a început programul și când am început fratele Pustan să predice, să vorbească, parcă eram singur în biserică. Mă uitam la fratele Toni și în gândul meu credeam, oare nu i-a spus ceva despre mine. Mă regăseam la fiecare cuvânt. Simțeam cum Dumnezeu îmi vorbește prin acel om. S-a terminat slujba și m-a întrebat fratele Toni, cum ești? Am zis, extraordinar de bine. N-am fost așa bine niciodată. Dar zic, mai trebuie un singur lucru să fac și apoi mă voi pocăi. Și a zis fratele Toni, slăvit să fie Dumnezeu, dar zice, ți-ai pus întrebarea, lucrul acela care tu mai vrei să-l faci, este pe placul lui Dumnezeu? Și n-am putut să-i răspund atunci la această întrebare. Și am tăcut, n-am mai vorbit cu el până nimic. Am ajuns acasă la Arad, ne-am despărțit, ceau, atât. Nu mai puteam să vorbesc nimic. Nu mai puteam să-i dau niciun răspuns. Eu, în gândul meu, ziceam, cum va trece rănile, când voi putea să fac o genoflexiune, să mă plec de la picior, că mă durea foarte tare rana de la picior, atunci mă voi duce și îmi voi face dreptate, eu singur. Mi-am dat comandă la un baseball, mi-am dat comandă, am pus planurile la punct, dar vă spun, fraților, că planurile noastre nu sunt cu ale lui Dumnezeu. Dumnezeu a avut alt plan cu mine. Și mulțumesc din toată inima, pentru că cum treceau rănile, cuvântul lui Dumnezeu mă cuprindea mai tare. Cum îmi trecea rănile, inima mea era tot mai mult spre Dumnezeu. Și la un moment dat a venit altă evangelizare la Buja, la Gloria, exact unde slujește fratele Toni, și m-a invitat, a zis, hai să vezi acum biserica mea. Și a fost familia Stoica, tata cu fiica, și a cântat. Și acea melodie a Samariteanului, Samaritean milos, acea melodie m-a îngenunchiat. Acea melodie Dumnezeu, Iisus Hristos m-a îngenunchiat și am căzut la cruce la El și am cerut ca din momentul acela vreau să-L urmez. Și în 28 decembrie s-a întâmplat acea hotărâre minunată care i-am predat viața mea la Iisus. Slăvit să fie Dumnezeu!